Am început săptămâna trecută să vorbim un pic din 1 Samuel și în seara aceasta vom termina 1 Samuel și vom vorbi despre niște personaje sau persoane principale în Biblie, David, Saul și Samuel. Și aici este o tranziție de la cartea Rut și de la judecători. Vom trece spre Samuel, care este ultimul judecător. Și o parte din acești oameni au luat anumite decizii care erau necesare pentru națiune ca și judecători și ne apropiem de primul împărat sau primul rege. Deci Samuel, ultimul din lista de judecători, care și el cred că a fost cel care a avut cea mai mare autoritate între toți judecătorii. Și avem aici o tranziție de la o astfel de călăuzire cu lideri care aveau o ascultare de la Dumnezeu, primeau ordine de la Dumnezeu direct și trecem la perioada în care intră acum Israel, în care Israel vrea să aibă regi. Deci scopul acestei cărți este un scop istoric de a arăta de unde vin originile lui David, om după inima lui Dumnezeu. Deci este o tranziție de la judecători la regi, iar Samuel era și judecător, dar și profet. Iar apoi oamenii se strâng înaintea lui Samuel și îi spun că vor să aibă și un rege ca celelalte națiuni. Scopul doctrinal este în aceste două versete, 1 Samuel 15:22 și 1 Samuel 16:7, unde primul verset spune că a asculta pe Dumnezeu este mai bine decât jertfele. Mai important de să asculți pe Dumnezeu decât să faci jertfe. 15:22. Iar 15:22 vedem asta unde Samuel a spus: îi plac Domnului mai mult arderile de tot și jertfele decât ascultarea de glasul Domnului. Ascultarea face mai mult decât jertfele și păzirea cuvântului său mai mult decât grăsimea berbecilor. Iar capitolul 16:7, Domnul a spus lui Samuel, și Samuel este judecător care ascultă de la Dumnezeu, dar de asemenea este un profet și este totodată un om care gândea oarecum ca un om normal, într-un mod natural și se uita la înfățișarea și înălțimea staturii lui Saul și Dumnezeu spune: nu te uita la înfățișarea și înălțimea staturii lui, căci l-am lepădat. Domnul nu se uită la ce se uită omul. Omul se uită la ceea ce izbește ochii, dar Domnul se uită la inimă. So that's directed to, the one is directed to Saul from Samuel and the other is directed from God to Samuel. Deci vedem cum Dumnezeu se ocupă și vorbește lui Samuel pentru a-l călăuzi. Și vedem pe Hristos în această carte, în 1 și 2 Samuel. Vedem că scopul cărții este că îl are pe Hristos în centru. Și Samuel, cartea Samuel este, și profetul Samuel folosește prima oară cuvântul uns, în 1 Samuel 2:10. And the Lord shall judge the end of the earth, and he shall give strength unto his king, and exalt the horn of his anointed. Samuel 2:10 spune: vrăjmașii Domnului vor tremura, din înălțimea cerului, El își va arunca tunetul asupra lor. Domnul va judeca marginea pământului, El va da împăratului său putere și va înălța tăria unsului său. Deci aici vine ideea de a unge pe cineva ca și ales al Domnului pentru o anumită misiune.
Și uleiul Domnului este prima oară aici menționat, a fi vărsat acest ulei peste cineva și vorbește despre autoritate. Spune acolo, el va înălța tăria unsului său. Și vedem ideea aici că Dumnezeu alege oameni pentru scopul său, pentru misiunea sa, în planul său. Psalmul 75 este ceva interesant, similar, despre cum Dumnezeu alege și promovează. În versetul 6, nici de la răsărit, nici de la apus, nici din pustiu nu vine înălțarea, ci Dumnezeu este Cel ce judecă. El coboară pe unul și înalță pe altul. În mâna Domnului este un potir în care fierbe un vin plin de amestecătură. Când îl varsă, toți cei rei de pe pământ sug, îl sorb până în fund. Eu însă voi vesti pururi aceste lucruri, voi cânta laude în cinstea Domnului, Dumnezeului lui Iacov, și voi doborî toate puterile celor răi. Deci vindecarea vine de la Dumnezeu, eliberarea vine de la Dumnezeu, nu o poate controla omul. Și asta este important pentru împărați, că nu caută stânga sau dreapta, nord sau vest sau est, pentru a face alianțe și a căuta victoria, și victoria vine de sus, de la Dumnezeu. Și împăratul trebuie să-și ridice ochii spre Dumnezeu. Trei oameni principali: Samuel, dedicat ca și băiețel, ca un tânăr copil Domnului, și el devine un mare judecător și el a uns primii regi, pe Saul și pe David. Apoi, alt om, personaj principal este Saul, care este dat poporului ca și rege, unde poporul avea motive greșite pentru a cere un împărat, un rege. Și cine a scris această carte, o parte din ea este Samuel, apoi probabil o altă parte a cărții a fost scrisă de un alt om de încredere al lui David, sau poate chiar Solomon sau unii din oamenii lui Solomon. Pentru că regii atunci aveau oameni care erau istorici, oameni de istorie care scriau cronici cu întâmplări. Și vedem că un lucru principal, un motto din Cartea Judecătorii este: oamenii făceau toți ce este corect în ochii lor. Iar aici în Samuel vedem că este pregătită scena pentru împăratul David și cum el devine împărat. Vedem în cartea Rut rădăcini genealogice ale lui David și apoi vedem în cartea 1 Samuel descrierea pe scurt a familiei lui David. Deci este o istorie care pornește de la general spre specific și se concentrează pe David. Deci Saul a fost dat poporului ca și rege, pentru că ei cereau un rege cu motive rele, și Dumnezeu le-a dat un om care era înalt, era arătos, dar avea o parte întunecată, era supărăcios, și el a început bine să domnească, dar apoi a devenit gelos, invidios. Și vedem din practicile lui. În 2 Samuel vedem un caracter Ish-boșet, care înseamnă fiul rușinii. Acela era fiul al lui Saul și acest
Unii spun că poate scribii sau cei care au copiat Biblia au schimbat numele acestui om. Asta spun unii din Talmud, învățători din Talmud, că acest nume, fiul rușinii, nu prea are sens. Numele Icabod are sens pentru că vrea să spună că numele s-a îndepărtat slava Domnului. Dar unii nu cred că Saul ar fi dat numele acesta, fiul rușinii. Și poate Ishmael. Deci probabil că el a amestecat în sincretism, a amestecat numele Yahweh cu Dumnezeul Cerului și cu alte idei din lume de acolo pe care le-au amestecat împreună. Și când Dumnezeu vorbește despre importanța de a avea o inimă devotată lui Dumnezeu, și poate că Saul nu a făcut anumite lucruri atât de rele cum a făcut David, dar David nu a alergat spre alți Dumnezei cum a făcut Saul. Și a numit primul fiu, Ionatan, înseamnă fiul al lui Yahweh, fiul al lui Dumnezeu, și apoi fiul Ishboset, a rival king for part of Israel when David became king in Judah. Those numele acela vine the Ishbaal ca inspirație indicates that he had this son that he din called the son of Baal. So this numele fiu al lui Baal. straying into idolatry, this Deci el care se închina Dumnezeului cerurilor, dar se încheia și la ceilalți Dumnezei. Deci mai degrabă Ishboset ar veni din traducerea fiu al lui Baal. Iar David, al treilea caracter principal din această carte, el era un păstor și avea o inimă după Dumnezeu. Și asta era un lucru minunat și o importantă descriere cu privire la David. Este unul din caracterele cele mai extraordinare din Biblie, cele mai iubite, dar și unul din cele mai mari erori le-a avut el, acest David, erori sau căderi în păcat din care s-a ridicat. Apoi vorbim despre Hana, femeia Ana, care era o femeie extraordinară, care s-a rugat să aibă un copil. Și avem oarece lucruri de învățat de la ea. Când citim aceste întâmplări, vedem anumite imagini despre acești oameni care s-au comportat în diferite moduri. Vedem două familii și două tipuri de leadership. Vedem în cartea Rut, Elimelec, și în situații de probleme în națiune, Elimelec nu este un lider adevărat și el gândește conform stomacului său și telecomanda. Mulți oameni și în societatea noastră gândesc conform cu stomacul și telecomanda. Și nu era multă mâncare în Israel și de aceea el pleacă în Moab. Și își duce familia, traversează Marea Roșie și pleacă în Moab. Iar acolo fiii lui se căsătoresc cu fiice moabite, ceea ce nu trebuiau să facă, iar consecința este că el moare, cei doi fii mor, iar Naomi se regăsește cu două norori, dintre care una pleacă înapoi la poporul ei și cealaltă este Rut, care se întoarce cu ea în Israel. Și Romani 8:28, Dumnezeu folosește toate lucrurile spre bine, conform cu planul său, și vedem că decizia lui Elimelec de a gândi cu stomacul său îl costă foarte scump și își pierde viața și cei doi fii. Dar din situația asta iese Rut, care devine o străbunică a lui Isus, dar și a lui David. Și o altă familie aici avem Elcana, omul acesta care ignoră un pic problemele pe care le avea în familie, deja avea două soții
Și deja și asta e o One wife problemă, happens to be able dar to una have putea babies, să aibă the other copii și can't cealaltă have nu babies. putea să aibă And this is copii. like this Și vedem happens, această this kind of rivalry rivalitate happens. We go all the way back. Who can și you în think of like alte this that couldn't have? situații. Yeah, Sarah couldn't have who else? Rahela și Rebecca, Rebecca, care aveau it's like situații, this nu puteau să aibă barren kind of. Then we copii. go into the În New Noul Testament. Testament, Elisabeta nu putea să aibă the mother of copii. John the Baptist, barren. Mama lui Ioan It's like God Botezătorul și awakens the Dumnezeu dead. The dead womb of God învie awakens according to pântecele His design. And so in sterpe. this we talked about Și this. Elkanah was a kind man. He understood Elcana Hannah's înțelege tenderness. He durerea tried to be lui the best Ana și husband he încearcă să could. fie un soț bun și And își he led his călăuzește family. familia His și family pleacă always went up to the mereu la tabernacle, Shilo, to the acolo place unde era Shiloh was cortul where the location of the worship center Domnului, in Israel at that time, Shiloh. doar dincolo de râul Iordan. Se ducea acolo pentru jertfe și închinare în fiecare an, așa cum era poruncit în legea lui Moise. Și el se duce acolo cu jertfa lui la Shilo și Ana vine cu el. So this is a true love story. So we have a good love story in Ruth. It's like we hear more about that, but this one is Elcana este un also om de equally credință și like, de care I are like to use scopuri this divine. when we go to Hana este o femeie cu o family getaways, dorință marriage mare getaways. după I like to Dumnezeu. bring this guy up Samuel because I really think like, este copilul care aude vocea lui Dumnezeu. Și am vorbit săptămâna trecută despre faptul că erau probleme în națiune, națiunea avea dificultăți, națiunea era fragmentată pe triburi și pe seminții și nu era unitate între aceste seminții. In the whole nation, and it was, that was pretty much true, and și unitatea națiunii se realizează sub David și sub Solomon cu adevărat. Atunci a fost o unitate reală realizată în acești 40 de ani sub Saul, 40 sub David și 40 sub Solomon. Atunci este unitate politică între triburile Israelului, cele 12 triburi. Nici în acest moment este divizie între triburi și chiar și la Shilo, în locul unde era cortul întâlnirii, era preotul Eli care era desconectat de situație și iată aici copii de pastori care sunt rebeli. Fiii lui sunt fii al lui Belial. Erau chiar demonici, se culcau cu femei acolo, furau jertfele înainte să fie pregătite, nu așteptau ca procesul să-și urmeze calea, ci ei se grăbeau repede și vreau carnea crudă, nu așteptau să fie tăiată de către oameni sau de către leviți. Și erau sălbatici, vroiau lucrurile în felul lor. Oamenii ăștia vreau carnea crudă, vreau să pregătească cum vor ei și erau sălbatici, erau gata să lovească pe oameni. Și oamenii veneau cu jertfele lor și oamenii erau foarte îngrijorați cu privire la instrucțiuni, oamenii vreau să fie atenți la instrucțiunile Domnului, iar acești băieți erau acolo ca să ajute, dar când încolo ei erau niște criminali. În loc să ajute, erau criminali, iar Eli nu reușea să-și controleze fiii. Deci erau probleme în națiune, probleme la locul de închinare. Și acest om, Elcana, își aduce familia pentru a aduce jertfe. Și Ana vrea un copil și în cele din urmă se naște Samuel și când îl înțarcă, ea îl aduce la templu și îl dăruiește Domnului. Și aici este o perioadă de tranziție în care Dumnezeu lucrează acum prin acest copil Samuel și Naomi a devenit
amară în încercări, însă nu Ana. Ana nu a devenit amară, supărată pe Dumnezeu. Naomi era supărată pe Dumnezeu și i-a zis, Dumnezeu m-a uitat. Însă Ana răspunde într-un fel diferit. Ea are sufletul amărât, dar amărăciunea nu i-a afectat inima și nu a îndepărtat de Dumnezeu. Ea nu s-a răzvrătit împotriva lui Dumnezeu, ci s-a rugat Domnului. Deci este o diferență între a murmura în rebeliune și a se ruga cu vocea care seamănă murmure, seamănă cu cineva care murmură. Vedem în versetul 13, buzele îi se mișcau și era ca și cum murmură înaintea Domnului și ea se ruga Domnului ca să o ajute. În Biblie, când în Psalm spune, învărs inima înaintea Domnului, este un fel de a șopti rugăciunea în credință și Dumnezeu îi răspunde lui Ana. Și vedem programul de har al Domnului. Domnul răspunde, deși se întâmplă fel de lucruri nu foarte bune în viețile oamenilor, dar Dumnezeu în harul lui răspunde. La fel cum s-a întâmplat cu Naomi, Dumnezeu totuși a avut milă de ea. Deci Samuel este dăruit Domnului încă de la o vârstă foarte tânără. Știu că este un pic desperiat. Era acest preot care arăta ca Moș Crăciun, impresionant. Și copilul este adus acolo și în fiecare an Ana vine și vizitează copilul și aduce hăinuțe și vine să-l vadă. Și Dumnezeu o răsplătește pe Ana. Și este un principiu aici în Israel. Primul născut trebuia dăruit Domnului. Primul născut întotdeauna aparținea Domnului și la animale și la oameni. Și era un proces de răscumpărare acolo unde, la fel de exemplu, Iosif și Maria l-au adus pe Iisus la templu și pentru răscumpărarea pruncului au adus o pereche de porumbei pentru a păstra copilul. Iar Elcana și Ana au adus băiețelul la templu și au spus, iată, el va rămâne la locul de închinare, nu îl luăm acasă cu noi. Și au spus preotului Elcana, ai grijă de el, te rog. Și mă întreb uneori cum era locul de închinare acolo. Era Elcana, acest om bătrân, și erau doi fii ai lui Elcana care erau rebeli, care fumau și beau și alergau cu femei. Cum s-a petrecut acolo viața lui Samuel la templu? Nu știm. Nu știm cum erau aranjate lucrurile acolo și cum funcționau lucrurile și de bună seamă că erau și familiile leviților care trăiau acolo și soțiile lor și probabil că Samuel acolo slujea împreună cu Elcana și una din slujbele lui era să doarmă lângă lampă. Lampa din cortul întâlnirii nu trebuia să stingă niciodată. Și dacă lampa aproape că se stingea, Samuel trebuia să adauge ulei și să se asigure că lampa sau acea candelă ardea continuu. Iar lecția pe care o avem din Hana, lecții din caracterul Hana, numele ei înseamnă har și Oswald Chambers spunea că dacă treci într-o perioadă de descurajare, este o mare posibilitate de loc larg înaintea ta. Deci, supărarea ei o duc totuși spre victorie. Și spune că doi din jucătorii lor din echipa de baseball pe care el o urmează au
trecut prin suferințe, au fost accidentați și probabil că e o victorie înaintea lor, nu știm. Glumesc, dar dacă treci printr-un moment de descurajare și greutăți, probabil că ai înainte o oportunitate mare de victorie. Și vedem asta în viața lui Iosif, care a fost în situațiile în care a fost și înaintea, și Dumnezeu le-a folosit ca să îl ducă spre victorie. Și vedem asta și aici în viața lui Ana sau Anei. Și are o dezamăgire, o aduce lui Dumnezeu și Dumnezeu îi dă dincolo decât ceea ce ea poate să ceară. Deci a făcut o cerință Domnului, Domnul a ascultat cererea ei. Ea a făcut un legământ cu Domnul și ea a ținut legământul. Ea a spus, dacă îmi dai un băiat, eu ți-l voi dărui ție. Și ea nu s-a plâns că n-a reușit să-i vadă primii pași. Erau multe femei acolo, probabil, la templu, care leviți, soțiile de leviți, care puteau să ocupe de băiețel. Nu știu, mă întreb cum o fi fost. Deci abia l-au înțărcat, probabil că avea 1 an și ceva, sau 2 ani, nu știm. Și l-a adus și ne închipuim cum Elcana se uita și se putea gândi ce fac eu cu situația asta acum. Și acest băiețel a devenit un mare om al lui Dumnezeu. Deci, Elcana. Elcana este un cuvânt acolo din capitolul 1, versetul 23, el a spus, fă ce vei crede, numai împlinească și Domnul cuvântul lui. Este un om al credinței, își iubea soția și îl onora pe Dumnezeu. Deci Elcana nu a ales calea ușoară, nu a venit în țara promisă căutând, adică nu a plecat din țara promisă, căutând o viață mai ușoară, cum a făcut soțul lui Naomi. Deci acest om, Elcana, era un om după inima lui Dumnezeu, își iubea soția așa cum putea el mai bine, chiar într-o situație aceasta disperată. Și era un om care mergea prin credință. Și Efeseni 5 spune, bărbaților, iubiți-vă soțiile. Și asta a făcut el. El a iubit-o așa cum era, nu era ocupat cu situația că ea nu putea avea copii. Și în vremurile alea era o mare problemă să nu poți avea copii. Era ca și cum femeia aceea era blestemată. În Leviticul era un blestem acolo pronunțat pentru cei care sunt rebeli. Și dacă o femeie era geloasă pe soțul ei, sau dacă soțul era gelos pe ea, atunci se amesteca acea apă de blestem. Și dacă femeia aceea a fost necredincioasă soțului ei, atunci pântecele ei s-ar umfla și ar fi stearpă toată viața ei, n-ar avea copii. Și asta, când vedeau oamenii la ea că e stearpă, ziceau, ești una din femeile alea. Și vă imaginați lucrurile pe care femeia asta le auzea despre ea. Ana nu poate să aibă copii, e clar, noi știm de ce. Pe când, uite, cealaltă soție a lui Elcana are o grămadă de copii. Penina. Și un student are un comentariu. What's that? Oh no, that was it was it was in the Levitical thing, offering of jealousy. Cu privire la acea apă amară pe care leviții o dădeau soțului gelos. Și da, într-adevăr, asta scrie acolo, așa se făcea. Dacă soțul bănuia că soția a fost necredincioasă, lua un pic de cenușă de la jertfele arse sau țărână de acolo, o amestecau cu apă și dădeau ei să bea și pronunțau blestemul asupra ei. Și asta era o poruncă dată de Dumnezeu prin care se făcea prin leviți. Interesant, în fine.
Here's one of the great things here. I think that this is like Iar apoi Ana se roagă această rugăciune we și have avem amazing women rugăciuni praying ale tremendous unor prayers, femei and this is care sunt one. rugăciuni minunate. Și aici And este o it rugăciune really goes minunată. through like Ea a lot trece of aici the prin attributes, magnifies the nature caracterul of și God, atribuțiile His lui holiness, Dumnezeu, His vorbește despre immutability, His neschimbarea omniscience, lui His Dumnezeu, omniprezența lui omnipresence, He's Dumnezeu, everywhere present, suveranitatea His lui Dumnezeu, sovereignty, sfințenie, righteousness, faithfulness, His government, omniprezență, Him being the beginning and the end. And you can see it in her prayer. Hannah prayed suveranitate, and said, this is neprihănire, after credincioșie, she's guvernare, given alfa și her omega. boy to the Lord, she prays this prayer. My Asta e în heart capitolul rejoices in the Lord, 1, my horn versetul is exalted 2, in the de la Lord, 1 my la mouth is 10. enlarged over my enemies because I rejoice in your salvation. There is none as holy as the Lord. Mi se For there bucură is inima none în Domnul, beside puterea you. mea a fost înălțată de There's none Domnul, mi s-a beside thee, deschis neither is there any larg rock gura like împotriva our God. Talk vrășmașilor no mei, more so căci mă exceeding bucur de forever. ajutorul Let not tău. arrogance Nimeni nu be este out of sfânt ca your mouth. Domnul, For nu the este alt Lord Dumnezeu decât is tine, God of knowledge, nu este altă stâncă omniscience, așa ca and Dumnezeul by him nostru. actions are weighed. Nu mai vorbiți cu atâta îngânfare și Bows să of nu the vă mai mighty iasă din are gură broken, cuvinte de mândrie, and căci they Domnul este un that Dumnezeu care stumble știe are girded totul with strength. și toate faptele sunt They cântărite that de were El. full have hired Arcul out celor themselves puternici for s-a bread. sfărâmat și cei They slabi that sunt were încinși cu hungry putere. ceased. Cei ce So that erau the sătui barren se hath închiriază borne pentru 7, pâine și cei ce erau and she flămânzi se has many odihnesc, iar children, as waxed chiar cea feeble. stearpă naște de 7 The ori Lord kills and și cea makes care avea alive. mulți He copii brings stă down to the încezită. grave, and He brings up Domnul to the omoară life. și The Lord învie, makes El rich. coboară în He locuința brings low, morților and și He El lifts scoate de up. He acolo. raises the poor out of Domnul the dust. sărăcește și El Lifts the îmbogățește, El beggar from the smerește și El dunghill to înalță. set them among El ridică princes, din pulbere and pe to cel make them sărac, inherit ridică the din throne of the gunoi pe Lord. cel lipsit, For the ca pillars să-i of the pună să earth are the șadă Lord's, and He alături cu has cei set the mari world upon them. și le dă de He will moștenire keep un the feet of scaun His de domnie saints, and the wicked shall be îmbrăcat cu silent slavă, in căci ai darkness. Domnului For sunt by stâlpii strength pământului shall no man și pe prevail. ei a The așezat El adversaries lumea. of the Lord shall El be va păzi broken pașii to prea pieces. iubiților Out Lui, of heaven dar shall cei He răi vor fi thunder upon nimiciți them. în The întuneric, Lord shall judge căci the omul ends nu of va the birui earth, prin and He shall give putere. strength unto Vrăjmașii His Domnului king, vor and tremura, din exalt the înălțimea horn of cerului His El își va anointed. arunca tunetul asupra lor. Domnul va judeca marginile pământului și El va da împăratului său putere și El va înălța tăria unsului său. Și vedem două femei erou acolo în Vechiul Testament. Vedem în istoria lui Rut, vedem istoria lui Debora, vedem istoria lui Rahav, care a ascuns pe spioni. Și mi se pare interesant că poate unii se întreabă, are Biblia un loc pentru femei? Da, Biblia are un loc de har pentru femei, nu cum ar crede unii că femeia nu are niciun loc, nicio importanță. În Afganistan e o tânără care a fost împușcată pentru că a deschis o școală pentru fete. Acolo e o obscenitate ca femeile să învețe, să scrie, să citească. Și asta au spus asasinii aceia, au spus, cum adică să învețe fetele să citească? Asta e obscen, asta e murdar. Pe când acei oameni țin femeile fără papuci și însărcinate mereu. Pe când în Biblie femeia are importanță. Și Biblia este singura carte sfântă unde femeia are importanță, are un loc important în Vechiul Testament și în Noul Testament. Nu doar în Noul Testament, unde Iisus a îndreptat toate lucrurile. Mi-a zis cineva, da, Iisus a venit să îndrepte toate lucrurile, dar înainte era jale. Și am zis, crezi? Ai citit vreodată Biblia ce spune? Pentru că sunt foarte multe lucruri bune cu privire la femei în Vechiul Testament. Nu mă refer la Izabela, nu e nimic bun cu privire la ea, dar nu, ea se roagă, femeia asta, Ana, și Samuel scrie această rugăciune și devine o imagine clară a unei persoane care îl caută pe Dumnezeu. Deci nașterea lui Samuel este o tranziție acum și el și-a trăit viața trăind într-un cort și el face ce trebuie să facă ca și judecător și profet. Iar în 1 Samuel 8:5 oamenii spun, dă-ne un rege care să fie regele nostru ca și celelalte națiuni.
Și Dumnezeu îi And this is a răspunde process lui, in John 19. lui We have this Samuel, statement made too by the chief ascultă-le vocea, priests dă-le when Jesus is un before rege pentru că mă Pilate. resping pe mine. It's like La Pilate fel is în saying, Ioan should I 19 crucify cu your 15, king? And the chief priests preoții stir au the crowd to răspuns, noi say, nu we avem have alt no rege king decât but pe Caesar. Cezar. So Israel's idea of like where they put themselves Deci in the aici plan, like here they're going to go from israeliții the man trec de la hearing directly omul from care God and leading auzea them de la, militarily, sau asculta ordine spiritually, direct de la Dumnezeu și and conducea serving militar in și the politic, tabernacle, the worship și center, acum e his cer center să of fie condus de governmental către un life. rege, And the people, un om the man oarecare. hears from God, he speaks to the people follow God, the nation Dacă oamenii ar fi urmat pe Dumnezeu, oamenii ar fi But now at fost this bine, point, ar fi fost ok, nicio Samuel is problemă, appointing, avându-l doar at some pe point Samuel Samuel will fără appoint his rege. sons Și as judges, and they will not be the same kind of men, the same kind of Samuel men as Samuel are is, și and not the same fiii kind of lui men ca as și Samuel judecători, is. dar So nici fiii lui nu merg pe people calea want, lui. they plead for a king. So in between Iar these two aceste două statements, afirmații, make us a king, dă-ne un and then we rege, have no king. și acea afirmație, That's, noi you nu know, this is avem like alt a big rege transition, like around. Jesus is right there. He's decât right there. Cezar. That's, you know, to me, Ioan John 19 cu 15 19:15 este o is like the afirmație tragic foarte statement in all of tristă. history. Iisus It's like este here is acolo în Jesus, fața lui Pilate is Pilat saying, what shall I do with your și king? And the liderii, chief priests, the leaders, preoții, Samuel's, cei so to care speak, erau în people scaunul sitting in lui the place of Samuel, ei Samuel spun, are now saying, singurul rege pe the care îl only vrem cu king we adevărat este really want regele is the king of the lumii, world. Cezar. You know, because when you're Noi saying nu avem alt Caesar, we rege have no decât pe king but Cezar. Caesar. Like, we have no king but Caesar. Noi We vrem would ca like the lumea world to be să our ne king. călăuzească. We will come under the king of the world. Here they're at least Deci ei nu saying we want spun, one noi of vrem our ca own unul to de ai rule us. noștri să ne Take one of us conducă. and make us a king. Ia, And dă-ne that'll pe be unul de-al fine. They can nostru, lead us as brothers va and fi sisters. bine pentru And one noi, of our brothers can care lead us, cineva the care să rest ne of us. conducă But pe later noi. on, when Nu, the chief ei, priests say that, that's like, asta au spus you know, lui it's Samuel, like, no, dar king, dă-ne the unul only de-al king we nostru want is să ne the same conducă, să ne king fie that rege, you dar have, Pilate. acești We'll take preoți Caesar. spun, And so, avem yeah, doar the pe world Cezar, system becomes, care e and we know what roman, that has meant îl avem for pe Israel Cezar ca for the și past rege, 2,000 years, right? nici măcar We unul know de-al the lor, tragedy and the life evreu. of the Jews over the last 2,000 years Iar has acești been like 2000 de ani, amazingly între tragic and ultimii 2000 de ani au fost foarte tragici pentru profound evrei, ca trouble rezultat for them. al In Rome, in respingerii all parts lui of the world Isus, that they că have l-au gone, respins pe profound Isus. trouble for them. Și And it goes suferința back to lor this vine statement. The most deja de acolo, de la acea crazy afirmație, statement nu wasn't vrem alt sending rege Jesus decât to pe the cross, it Cezar. was this one. Și Dumnezeu spune, It was like bine, God saying, ați okay, respins regele you have vieții made your choice. și v-ați făcut alegerea. All right. There's a history Vedem here și istoria also that we need to idolatriei talk în această about. carte. There's a beginning here that started. It's really subtle in these books. We don't Nu see este it so foarte much. multă idolatrie But explicată we're aici, gonna dar start to get totuși into it when we get into este 1 Kings. When un we get pic into în 1 1 Kings, și 2 2 Kings, we'll see the Samuel. history of idolatry. Se întâmplă totuși idolatrie that și acolo, happens deși nu e and, scopul it principal al may cărții. seem kind of crazy, but Și why people would think this, but I'll tell you some things here. Okay, these two statements are important. fiecare Every idol idol witnesses to man's need for mărturisește God, despre nevoia and omului ignorance de of God Dumnezeu și creates a necessity ignoranța for putting something de in its Dumnezeu place. All right, now what are these? creează, It's like, sau când now, oamenii nu when we cunosc pe read Dumnezeu, through, asta like creează some o of it, like nevoie in the de epistles of Paul, închinare we get the sense that înaintea there's like unui some sort idol. of demonic force Și attached to sunt every forțe idol. demonice care sunt And I'm not implicate saying that în that's not idolatrie, there, but for the most iar part, what God says Dumnezeu about spune că idols in idolii there sunt is that they're gunoaie, junk. It's like they're just sunt the figments of your produs own al imaginației imagination, omului, and it's sunt just lucruri, like a lucruri very superstițioase superstitious kind of thing. și And Israelul Israel learns something about it and tries to practice învață it with its ceva own despre piece. Okay? We're going to see idoli this in a second. But și why sunt are idols atrași de attractive? aceștia Well, pentru one, că it's like idolii sunt peste it's like right tot, there. sunt vizibili, It's like sunt garantați, îi poți atinge, îi poți vedea și în mod natural se relaționează mult mai ușor la un idol, este convenabil, este aproape și toți ceilalți fac lucrul ăsta, au idolatrie, deci e ușor să nu ieși din tipar și să fii ca ceilalți care se închină la un idol. Ați uitat vreodată cum unii oameni se uită la... Era o publicitate la televizor, unul cu o sticlă de bere pe canapea, încearcă să schimbe sau să influențeze jocul de fotbal de pe ecran cu sticla de bere. Și
commercial is like it's only weird if Și it pe doesn't ecran work. apar It's cuvintele like care spun, superstition. e ciudat dacă nu You funcționează, heard the dacă, stories of the e, guys e ciudat doar când nu shamed until funcționează. their team is Adică eliminated. dacă funcționează, nu e ciudat. Like this hockey team a couple years ago, they're all like, ice E dripping foarte from ciudată their beard. publicitatea Very aia. gross. The one thing about hockey, E it's amuzant like, it's când te fun uiți to la ea, watch, dar but it's e like, oh, dezgustător. Ce idei. But these guys, these bearded guys, Cei care joacă hockey se lovesc o grămadă, sunt multe accidente acolo. So you got these În fine, long dar guys with beards and they're grabbing each other's beards. It's almost like, there's a story in the Bible of one guy who got grabbed by the beard and got ne întoarcem stabbed. înapoi la You can read the whole Bible, curs. you'll find it somewhere. Anyway. Deci, idolul este ceva prezent, este ușor, este egoist, este normal pentru că toți oamenii îl fac și atrage simțurile omului, iar templele de idoli deveniră un centru de sexualitate. Very sensual places of Era parte de închinare, parte și din ritualuri să particip la închinare prin sexualitate. Și dacă cineva nu cunoaște pe Dumnezeu, atunci cunoștința aceea de Dumnezeu trebuie înlocuită cu altceva și adesea oamenii înlocuiesc cu idolatrie. Și acum vedem că erau probleme la templu. Eli devenise delăsător, fiii lui trăiau în păcat, filistenii se pregăteau să invadeze și arca sau chivotul legământului era privit ca un ca un obiect care îi proteja în mod magic. Iar chivotul legământului a fost planificat de Dumnezeu, Moise l-a construit și era folosit o dată pe an pentru ziua ispășirii. Și preotul trebuia să intre în Sfânta Sfintelor, să pună sângele acolo, deasupra, pe chivotul legământului, o dată pe an, pe acel capac. Ziua Yom Kippur. Și astăzi evreii sărbătoresc Yom Kippur, dar nu au acel chivot pentru jertfe. Unii spun că știu unde este și că îl țin ascuns deocamdată, iar chivotul legământului este folosit de poporul Israelului ca o protecție magică și cred că dușmanul nu va avea succes împotriva lor pentru că au chivotul legământului acolo. Și ei își duc chivotul legământului așa cum filistenii vin cu Dumnezeul lor la bătălie și ei când vor vedea chivotul legământului, poate că le va fi frică și asta au și făcut. Bunica mea, odată, nouă ne plăcea să ieșim într-o mașină de-a ei, o mașină veche din anii 80, cu un motor enorm. Ea trăia în Pennsylvania și în fiecare an ne strângeam împreună cu familia și vreo 9 dintre noi, 9 băieți, ne urcam, nepoții ei, ne urcam în mașina ei. Și în comunitatea aceea ne urcam în mașină ei pentru că ea conducea foarte repede, zbura pe zdrăsile de acolo, în Pennsylvania. Și noi ne distram și eram zgâriați în mașină, eram un pic loviți pentru că ne scutura un pic în mașină, dar noi râdeam și ne distram. Și ne plăcea metalul ăla care atârna acolo. Bunica mea avea mușchi, muncea la trenuri. Deci ne simțeam în siguranță cu bunica noastră prin mașina aia, fără centuri de siguranță, zburam pe acele șosele și vedeam acel un fel de metal, o amuletă din metal și ne simțeam în siguranță că acea amuletă era acolo. Și la fel, poporul aici spune, noi avem
chivotul legământului și vom câștiga pentru că chivotul e cu noi și vom dansa în jurul chivotului legământului, deci vom câștiga datorită chivotului. Și ce s-a întâmplat este că chivotul legământului a fost capturat, a fost un război, filistenii au ucis mulți evrei și filistenii au zis mai bine să murim decât să slujim evreilor. Le-a fost ei teamă așa de chivotul legământului, dar totuși au fost uimiți că au câștigat. Și Eli moare la sfârșitul capitolului 4 și el a auzit, Samuel a auzit ce se va întâmpla, Dumnezeu i-a spus ce se va întâmpla și când Eli a auzit ce s-a întâmplat, a căzut pe spate și și-a rupt gâtul și asta a fost finalul său. Și Dumnezeu îi spusese deja că toată familia lui va muri, că fiii lui vor muri și nu vor mai sluji la templu. Iar soția lui Fineas, unul din fiii lui Eli, și-a numit copilul Icabod, adică nu mai este slavă. Versetul 21 din capitolul 4. Și aici vedem pe hartă Shiloh, centrul de închinare, iar chivotul legământului a fost purtat pe tot acest traseu. Acolo este Ebenezer, unde s-au luptat. Acolo a fost luat chivotul legământului către filisteni și filistenii l-au adus în jos spre fâșia Gaza, la Ashdod și acolo au pus chivotul legământului în casa templului lor. Și când au venit preoții dimineața în acel templu, Dumnezeul lor era căzut. Iată de o fotografie a lui Dagon, e ca o mermaid, nu știu cum se mai cheamă, mermaid în românește. Pește, jumate om, jumate pește. Yeah, he used that name. Most writers use that name. He was like, it's the glory of God has departed. Cuvântul Icabod înseamnă nu mai este slavă. God Crane is like kind of a creepy kind of like know-it-all kind of figure, and that's why he's given that name. Like so. But that's the headless horseman, right? That's the story, the legend of Sleepy Hollow and the headless horseman. And Washington Irving wrote this story. Este o legendă, un scriitor american care a scris ceva, n-am înțeles ce broșură, este o broșură care se referă la ceva, cu niște creaturi de-astea jumate om, jumate pește, în fine, nu contează. Deci, ideea că există ceva om, jumate pește, vine de la filisteni. Ei au inventat teoria asta, sirena, adică, exact, căutam cuvântul sirena, mermaid în engleză este sirena. Și au pus chivotul lui Dumnezeu acolo, când a venit dimineața, statuia asta era căzută cu fața la pământ în fața chivotului legământului, l-au ridicat înapoi în picioare, iar ziua următoare și avea capul tăiat și picioarele, mâinile tăiate. Și filistenii au fost blestemați cu șoareci și cu bube la șezut, hemoroizi. Vedem asta în versetul 6 din capitolul 5. Și în orice oraș unde duceau chivotul legământului se întâmplau aceleași lucruri. Se umplea orașul de șoareci și de hemoroizi și bube la șezut. În cele mai ciudate locuri erau bube. Și în cele din urmă aceștia au spus, filistenii au spus, ce să facem? Ce să facem? Că chivotul ăsta al evreilor creează tot felul de probleme. Și în capitolul 6 vedem că au făcut niște hemoroizi de aur și niște șoareci de aur și i-au pus într-o căruță și au tras ei la sorți ce trebuie să facă și au ajuns la decizia că trebuie să ia aceste tumori și șoareci de aur și să le trimită
la întâmplare pe un drum, să vadă încotro apucă și au luat două vițele tinere care nu au fost puse la joc și care încă lăptau și care în loc să plece spre mama lor, au plecat în direcția opusă spre Israel. Și au zis, dacă pleacă spre Israel, atunci trebuie să fie mâna lui Dumnezeu. Și asta s-a și întâmplat. Știți întâmplarea? Chivotul se întoarce în Israel și este primit înapoi după câțiva ani de absență. Și spune acolo că acești oameni s-au bucurat să scape de bube și de șoareci. Locuitorii din Bet-Shemesh au văzut chivotul venind și au luat chivotul și l-au dus la Ierusalim, unde erau Iebusiți. Orașul Iebusiților era orașul care mai târziu urma să devină Ierusalimul, orașul lui David numit. Vom lua o pauză și continuăm după pauză. Vom vorbi despre Samuel. Iar apoi despre David. Okay, so take a break and be back in about 10 minutes. Thank you.